Salutare toată lumea, numele meu este Maria și astăzi o să jucăm o serie de Minecraft cu fratele meu și Alex. Salut! Am făcut și o fermă de oițe. Să vă uitați la al doilea și episod, să vedeți acolo cum am făcut casa de la zero. Și răzuiți ce veți face. Deci avem o fermă. Au băgat găinile. În furnal, ia, caută-le pe toate că trebuie să iei. Mamă, că și ce fac, vezi, mă? Nimica, bă, nu. E tunde oile. Tunde oile, adevărat. Știi să le tunzi? Da. Hai, tunde-le. Hai, tunde-le. Da. Hai, dă-i. Aia mică nu cred că merge, asta maro. Bravo. Vede să iei. Trebuie să le mulțim. Vedeți că băgat toată mâncarea, le-am avut eu în toate mulțim. O mai mult. Uite, să vedem că ești mâncarea să mă duc pe deal. Bă, vezi că are și o mâncare. Știi să bag și orice. Trebuie și găini. Ai mer. Pentru? Să le dăm. La ce? Lor. La ăstea. La oi? Da, mănâncă. În Minecraft. Cred că și în Minecraft, că în realitate mănâncă. În Minecraft nu mănâncă. Iorița. Bă, eu să mă duc la ele, eu fac, uite așa. Ce face bă? Bă, care vă toată mâncarea? Bă, mă lași și mie mâncare, să știi. Vă fac eu. Ăstea de oaie mi le lași 10. Nu, lasă. De ce? Bă, de ce le lași? Nu luai. Nu luai pe ale mele, adică. Păi câte? 5. Dau de 4. Alese, mai nu vedem care? Nu. Până ați o platformă. Ia, să iubesc chiar. Gata, nu știu. De care? Gata, de asta, maro. Nu, tu nu. De asta iese. Păi tu îmi mulțești decât una? Da. Păi bă, trebuie să mulțești două. Da, două. Nu, că eu văd una care are. A, păi și bă, mai avem mâncare de aia. Bă, nu mai dați. Ia, mănâncă bine. Nu mănâncă. Lasă-vă că iau dita din grădină odată. Bă, nu, că nu sunt făcute alea. Ba da. Nu sunt făcute. Una, ba da, uite. Nu e, bă, nu e făcută. Uite asta, da. Nu sunt, bă, făcute. Trebuie să fie galbene. Las că mă ocup eu. Galbene rău. Că vreau eu să-i fac, că vreau pui mult. O, bă, că avem timp, o sumă. Nu, ce făcut ăsta pe aici, bă? Da? Știu să făcut. Bă, ne face câte un calculator, da. Uite altul, ai. Eu! Ce? Mă duc eu repede să mă bine. E gri. Mamă, ia să dea frumos. Ce face, bă? Bă, are că vine să vezi. Am 3 la mine. Bă, aici, bă, băiat, unde pleci, mă? Unde e inundația? Cred că văzui altă minoriță. Tot la fel. Bă, vino ca. Unde e inundația? Știu dacă vrei să văd. A, nu, văzut o vacă. Bă, păi și vacile poți să le toc cu de la de ori. Da, dar nu-mi prind cu... Bă, nu mă facem diferit. Opula. Sau da ce? Minoriță. Da, frumos. Ia, mă. A, mioriță. Bă, au pierdut. Împinge-o tu la spate. Ce crezi că încerci să fac? Haide, mioriță.
poate ai Mioriță să facă. Hai. Hai, Mioriță. Hai, Mioriță, știu că poți. Hai, dă-i. Împinge-o de la spate. Hai, și-o dă. Mai veni o lamă. Bebe, Ia și lama. bebe, hai repede. Uite lama aici. Mamă, o călăresc. Omoară, bă, să-ți dea aia. Gata, bă, are inimi. Știu, dar nu poți, nu... Lasă-și pe ea, Nu se duce unde. Bebe, bebe. Bebe, lasă, lasă. Bebe, dai pe... Nu, lasă. Bebe, dai pe Hai, normal. du-te, mă. Hai. Hai că dau pe normal, haideți. Haide, pleacă, mama. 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 Hai, bă, veniți. Eu dau pe normal. Lasă, bă, lasă, cum mai are o viață? Da, încă că mă scuipă. Păi și ce? Că și tu te duci ca prostul în ea. Hai. Că dacă mă scuipă, eu omor. Bă, haideți, că poate voi... Bă, trebuie să tundă. Lasă. Bă, Alexe! Bă, Alexe, ești culmea. Peaceful. Dădui pe easy, să știți. Mai ușor așa. Eu doar frumos. Nu cai pe capul. Să nu știe, bă, să stea. Bă! Hai repede, bă, până mă sparge ușa. Apasă! Nu, lasă că trebuie să bată un Bă, nu sparge ușa. Trebuie să nu fie frică. O venire de așa. Fugiți! Alexe! Nu! Dar nu înțeleg de ce de Alex în mine. Păi din greșeală. Că m-am făcut și puține vieți. Haideți, mă, gata. Dar ce stil de răzbal, să fii la capul meu. E. Păi noi avem fruze la cap. Nu vreau măcar să dau. Eu am 24 de oaie. Da, coace că... Eu am 26 de oaie. Lasă tu un furaj de mână. Nu. Da, te rog eu că nu mai pot să... Păi tu n-ai mâncare? De oaie. Eu, tu n-ai mâncare? Că mai am decât o de E căcatul. până am fiert. Nu, cât are asta? Ia stai, mă! Până am fiert. Da, facă, poți să le fieri. La. Da, facă, poți să le fieri. Bă, dă-le fac. Enderman, veniți repede să mă ajutați. Bă, ia lasă tu Ender Pearl-ul ăla în chest. Ce Ender Pearl? Ender Pearl. Păi de parcă-l folosesc. Că nu folosesc, dar lasă în chest. Bă, nu, că după... Nu folosesc. Bebe, te omoare. Lăsați mine Ender Pearl. L-o arăți? Nu. Nu ne dă tu. Hai, bă. Hai, bă, bagă la Alex. Și pe asta. Ce s-ar conveni să vin de-ai mă și să-l țin doar eu? Bă, bine, mă, îl folosim să nu aibă niciunul. Nu, lasă. Pune-le acolo. Și să-mi dai mâncare. Bă, care mâncare, că eu nu-mi las niciunul. Nu! Deloc. Bă, n-am niciunul. Ia, uite. Tot asta e, mă. Tot de mână. Și dau. Bebe, tu câtă de aia de vacă ai? 7. Și câte am văzut? 7. Are cum că eu aruncam ăsta, nu. Ce? Păi dacă eu am 7, 6 acum, că mâncam eu. Bă, bine. Hai, bă, băga așa. Dă-l pe ăla. Aici, bă. Deci facem mâncare, stai să vezi că eu ușor. Bă, plâng eu. Și așa e mâncarea la toți. Bă, tare. Știi cum ții tu mâncarea? Asta oaie. Opa, ia-o. Cu ce? Bă, ia repede, repede, repede. Tu te ții după ea, da? Trebuie să o las să plece. Unde ești, mă? Să mă lași, că mie îmi place. La inundație. La fermă cu Barbie.
Uite și eu o vacă, dar să-i să Și robacoa! Acum are puțină de oaie. Eu? Ales. Dar are multe de porc. Câtă, bă? 20. 28. E, bă. Mamă, îmi dau și mie. Mi-mi place mâncarea de porc. Dau toată mâncarea mea de oaie și dau mâncarea de porc. Mi-mi Cât place. ai? 24 de oaie. O mare o închide. Hai mă, dă-i! Câte miliorițe sunt? Gata, bă! Prostii. Nu știu câte miliorițe sunt. Mai juram, mă, gata. Vezi? Dar normal, de când? Cred că cam așa am știu. Ia, Alex, îmi dai toată carnea de porc. Oi, mă, păi... Păi că mi-e place. Îți place, dar... Tu în realitate nu mănânci, că zici că nu-ți place. Carne de porc mănânc, da? Păi și ce, trebuie să mănânci și așa, că eu mănânc amândouă. Păi și ce dacă? Păi și eu tot la Îmi fel. dai soată, mă. Oh, mă, ce-ai cu mine? Nu, că eu le-am vânat pentru toți. Pentru toți și mi le țin. Bă, ia asta, mă. Că și tu ții O mâncarea. mâncare, ne alegem care o păstrăm. Adică, de exemplu, eu păstrez astea 7 de pui și restul le las în cest, dar în casă. Nu vă convine așa? Și când n-are cineva le ia, Bine. nu vă convine. Uite, și eu îmi păstrez astea de porc. Bine. Bă, ce bă, că Prăjite? Nu. Sunt prăjite. Păi le prăjești? Da. A, până Păi le păstrez la tine? Păi normal, că așa fac cu și tu. Nu, eu păstrez. Da. Păi tu păstrezi la mult. Păi și ce? Că să și ce vrem. De ce vrem, dar... Le și împreună. Știi? În cestul Bine. ăsta de sus le împreună. Bebe, bagă-le la mine, că rămâse ca 7. Bă! Lasă. Ha? Deci la tine? Le împreună la acolo. Toți. Stalem toți. Știi, și când venim, le împărțim. Luăm câteva. Gata. Câte puțin. Le fac pe astea de porc. Păi lasă-le, romară nu ei, mă, gata. Că știe câte sunt. Bă, Bă, dar greu să mai fac. lasă-le aici și hai să facem. Hai, facem. Hai să le furăm din mine. Păi știu, mă. Da, să mă acolo pe aici. Păi? N-ai voie. Nu știu să dau două dacă ai. N-avem voie, gata. Îți dau când ajung la 7 săptămâni. Păi le are file, dar nu? Uite ce are ales. Un zombie în casă. De aici. Iar, Opa. Nu bubuim. Să nu intrați în casă. Păi. Deci de la 17 în jos mi le dai mie? Bă, 17 aici, zic prăjit. Bă, du-te! Glumesc, mă. Hai bine să mai fie așa și pentru mine 15. Te rog. Bine, păi și așa, eu zic să le lăsăm pe ea de porc în chest. Toate. Bine. Că nu furam, bă, păi ori suntem familie, ori. Știu, dar te mai super tu. Păi, mă super, dar... Mă supăr că voi nu-mi dați. Și de-aia zic să le lăsăm. Păi bă, eu îți dau, dar Da, să le lăsăm. îmi zici când vrei. Le lăsăm în chest. Uite, când se face acum 15 le toate. De fapt le lași așa, știi? Le las, le fac și le ducem în chest. Da, bă, le puneți în ce? Eu o păstrez că mi se duc astea repede. Păi și mie tot la fel. Gata, ați făcut și tot? Mai are rest. Du-te și du-le în chest. Păi nu, bă, că mi le păstrez că astea mi se duc rea. Bă, tot, bă, mai ai destul de... Bebe?
Da? Luași una. Eu nu. Bă, da-mi eu. Bă, nu, eu am, stai pe Bă! ale mele sunt. Ia. 14. De la 14 nu știu. Da. Lasă-mă. Eu nu iau. Bă, nu l-ai. Eu vreau să iau un fornă să-mi pun. Că am 13. Vreau să... Dar tu nu-mi iei, bă. Că-mi pun și o Dar de ce? un Că... pui. Eu nu spun, luai. Bă, da. Eu am 7 pui la mine. Hai, dă-i. Să-l las în mine. Ia-l. Alb să facă? Nu să fac ce? Cred că am și una de oaie. Stai că fac de pui. Eu am 7 de pui. Bă, ăsta are 17. Păi ce vrei dacă îmi sară ăia în față? Știu. Și mai enervează găinile că zboară. Știu că Și mai încad unele în cap. Și ăsta le le dau. bagi în chest. Mi-e place să păstrez de mine. Păi și mie. Cred că dau purci. Faci ce vrei, dar lăsa. Nu, bă, mie mi se trece mai repede. Și dacă vreți, bă, mai notați că eu vin în 3 secunde la voi. Îmi dau tot aici. Nu să te ridici. Păi și mie mi se termină repede și nu ăla și le lăsăm în chest. Da. Nu are loc. Eu mă duc la vânătoare, că dar să-mi fac multe mâncări. Nu, că am una, că trebuia să am 15 și acum am 11 și cu 3, 14. Eu îmi pusei mie la prăjit. Mai dai cu degetul că să spui la telefon. Vedeți că voi, dacă nu vă jucați, că nu vreau eu fac și eu ăsta, eu joc Gata, singur bă, boss. pe episod. O să le pun în chest pe să le putem. Păi nu mă, ține-le și tu cu tine, Da. că le ținem și noi. Da, nu știu cum o să mi le iau pe toate din chest. Vedeți că dacă vă vreuna lipsă, spar casa. Avea, bă. Și eu nu putea, nu, și eu vreau să îți iau zbeam. Bă, scheletul! Mamă, Să nu fie creeper. Bă, eu degeaba am pus toate alea. Păi puneți mai multe, bă. Să nu fie creeper-ul, mă arunc. Mamă, pun acum de ne spar în față. 16 de ăsta de cochet de 200 de porc. Alea le-a făcut. Și 24 de ori. Hai bă să le culcăm că iară se spawnează ăștia. Lasă-le ales că nu ți le ciordește nimeni. Nu a fost în capul, le repede. Oitele frumoase. Mie-mi place aia gri. O cheamă Oita. Ce lavă, bă. A, ba nu. Bă, Bă, merge să prăjim mărul. Pare. Nu știu, cred că. Ia încerc. Peste să fac. Mai știu să formă. nu mai merge. Merge să dea pe să le lăsui. Da. Câte de... Eu Salut. Haide să ne culcăm. Nu vrei să ne batem pe asta. Nie, că n-am chef. Puneți torțe prin casă, că dacă ne... Ba, aia e că eu am torți aici așa. Păi pune acolo. Văzui un creeper, parcă. Bă, Alex, de ce nu Stai găsești așa. ușa? Așa, bravo, bă. La oițe. Și la oițe. Să uitați bine prin casă, să nu fie vreun creeper. E creeper. Unde? Casă nu e. Vă spus să-i... Tu pe tine! Romario, dă-i combo și fugi în spate. Îi dai, fugi în spate. Alex, du-te și ajută-l pe la spate. Pa, băi! Dar nu-ți pasă nimic în afară de poda. O faci acum, o faci. acum. Alex, îl lași singur. Stai că n-am nevoie. Pune repede torțe tu. Băgă-mi și uite creeper. Nu! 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 Unde e, afară sau nu? Da, afară. Nu ieși, că vine. Bebe, nu pot să iau lemn.
Dă pe peaceful. Hai că dau un pic pe pis. Eu când vă stai să ne culcăm că vin creeperi voi, nu? Deci, Bă, nu mai sparsă nimic, Alex, ia uite-te tu. numai decât aceea. Pune repede tot să nu mai sta. O să ai. Hai că pun, gata, o să-i Ba, peaceful. hai, bă, să ne culcăm. O să-i peaceful. Păi hai să ne culcăm. Pune și aici în mijloc, Alex. Vezi pe până. Stați un pic. Hai că De pe urmă, bă. Bă, dar proști. Să zice că o să ne culcăm. Hai, bă, bebe. Uite, bă, mai sparsă. Aba, nu. Unde te culci, mă, tu? A, uite-l. M-am pus la torț de pe Alex, Și jos. Hai că e pe pisul. Scuze, bă. Păi nu, că e pe pisul. Deve dormi frumos. Voi nu. Voi dormiți unul pe altul. Bă, e creeper afară. Să vezi? N-are cum să vezi. E pe pis. Pe pis. Dă-i pe nume. Ia uite, nu-mi place asta greu. Nu pot să le pun. Unde la? Nu să-i pe aia greu. Nu, ce lasă. La că-i crește planul. Ce faci, bă, ghiță pe sub gard? Pe sugar. Păi, dar nu pe bune, că stătea cu capul. Sunt toate chemele. Bă, ai zis că copacul ăsta ne trebuie, l-am tăiat odată. Păi știu. Și a crescut. Bă, ca să nu ne deosebim, eu îmi fac un pat gri. Bă, bulangiu. Bă, nu trebuia să-ți faci, bă. Bine. Dă-mi mie. Nu! Că toți avem blană de Bă, asta. aveam... Unde avem mă? Da, avem. Bă! Hai, omoară-mă, că oricum. Avem și maro, cine Ba, vrea? hai, mă, mai repede că te omor eu. Bă! Ba, hai, omoară-mă. Bă, Romariu... Dacă e prost, să nu mă lasă. O, scuze, dar hai, omoară, hai. Du-te! Fraților ăștia sunt proști de rup. Alexa, Tu și el. dă-mi blană. Păi, dar nu mai faceți, mă, asta. Eu am făcut pat maro, să știți. Și o gripă. Păi și cu alea ce facem? Pălea. Le punem aici. Păi le facem și noi, da, da. Bine, nu știu ce cum. Eu am greu. Eu am făcut maro. Păi și eu. Nu am cum. Lasă-mă, nu am cum, te rog eu, lasă-mă. Nu, mă, ne punem sign-uri, că am fix 3. Da. Mă duc eu să le iau și pun și asta. Hai, puneți-mi. Lasă, te rog. Păi, dar nu pe bune, tu nu ești poate așa. Ce nu vreau să mare? Dar pun și mereu cu jurăturile mă. Dar cum moară? Păi, dar nu pe bune, o meritezi, ho, gata, ho. Depinde de doi. Gata, mă! Eh, Dacă dai. Lasă, Alex, să-i dăm. nu. Și punem să... Am și eu la bicicletă. La bicicletă? La bicicletă? Uite ăsta mare. Maria. Ce făcut și Alexei cu asta ta aici? Alex. A? Lasă-mă că e bun. Ce făcut ăla? Bă, da, bă, e frumoasă. Urât. Frumos. Deci asta
cine vrea să se ducă după... Iată, mă. Vă duceți eu aqui stau tu. Nu, bă, poate spune că ce n-ai... Nu poate să vorbesc. L-au bătut în loc. Isso ardă, capul. Nu ăla că ăla mă bate. Dacă ar fi. Ar fi tare ăla, că ăla e... E ciudat. Englezii... Să fie ea, mama. Mămica lui. Mămica lui. Niciun. E mămica lui. Mămica lui. Bang, găsim la mine. Bă, e pe prismă? Hai, e bine că mă duc într-o mine. Am polidon. Guli. E, cât XP? 13. Tu? Nu știu. A? Nu știu. Alexe, tu cât ai? Ce să? Level. Nu știu. Alexe, vrei să mă facem de construcție? Și el. Eu am două, dacă vrei să aduc. Două sămână. Nu știu să intră. Bă, tu erai... Bă, tu nu vânai. Hai, găsiți așa. Cum să mă găsesc? Eu pe drumul spre mine aveam la... Găsi la animale. Am găsit mă casă de... Marfării... Copac? Nu, știu un copac. Chiar vreau să facem și de un copac. Nu vreau să fac. Copac deja avem. Ba, nu. Ba da, ca să lasă mă făcută din copac. Nu luăm copac. Un copac. Vrei să am eu? Ce trebuie multe să facem. Dă-i de o mină, bă. Uite să vedeți ce de mare. Cam pe. Aici. Ce să dăm? Vezi să te duc de mici. Gri, normal. Măcar nu-i greu. Mai gri ca aia de o avem noi.
Gri deschis, mă, avem gri închis. Și te pune că îi tai blana și vrei să faci tot bine. Voi ce faci? Eu vreau să mă duc să-mi fac acasă. Gata, plec. Nu e doar asta. Plec acasă. Ba da, plec acasă. Da, gata. Eu să rad aici lângă el. Eu mă pot singur dacă nu mă fac. Trebuie să facem și noaptea să nu știu. Trebuie să mă duc să fac scar. Ce scar? Scar și mă pun. Început. Ia pune o mică pauză. Îți pun o mică pauză. Ok? S-a revenit. Hai. Și o să facem casa în copac? Da, o să facem. Veniți bă acasă de mine, că nu să vedem nada. Bă, cât arângă și ăsta! O, vreau să vedem. Nu facem și tot dacă. Ba da, full, tot. Haideți repede. Iar. Vreau. Ia-l pe tot și Eu mai aveam o să punem o pauză. Aici. Gata. Cine mă ajută să fac asta din copac? Adică nu o fac acum. Prianu. Să puneți lemn aici, lângă ăsta, e crafting. Chiar că mai aduc lemn ori. Avem băci, am o întrebare cu tine. Eu am foarte multă mâncare. Adică bine? La mine Acum să fie. Trebuie să iau multă mâncare. bă, Nu fac. Bebe, tu vrei să fur mâncarea? mioriz. Până unde o pus așa? În tot. În toate formele. Nu, s-o făcut. Nu fac. Vezi că ți s-a făcut una. Prianu. În casă. Eu mori ca bouă. Da, era albă. Haide, dai. Stai că nu e tunsul oai. Măcar era alb. Haide, Mioriță. Hai. Mioriz. Brrr. Mioriță, stai cu mine. Nu mai știu drumul ăsta. Iată. Sari. Na, cu apă. Da. O iei de aici, o iei din mina asta care o făcut eu. Și o iei stânga. Nu te văd. Brrr, Mioriz. Să mă duc pe el.
Mioriță. Zvânt. Să cresc. Nu știu tot. Aba pune tot. Da, ele. Chiar noroc cu mine asta. Tot aici nu vede. Eu ce să fac? Eu iau piatră multă. Să ne facem full. Da. Dacă luați multe, să ne luați. Eu ce bă? Nu luați-l, bă, nu vă certați pe el. Bă, nu ne certăm. Cum adică? Nu spunem nici miau măcar. Adică spunem bă. Bă, când ai baie, mă. În sus, mă. Mă, e? Eu urcați-vă pe blocuri. Bă, cât ia să-mi șocări bunele astea de aici. Eu am 13, tu? Cred că am 20 Am 25. O, păi gata, suntem full. Adică mai luați, 13? Ia, dă-l pasă. și mai are Alexa ca scrie. Sau nu mai avem? Ba, mai are? Mai are ăsta. Ia, doar pe mine puțin. Să-l dai înapoi? Stau. Păi de ce mă? Ce vă trebuie? Să ne facem... O să vedem cât e. 38. Mai ne trebuie ăla. Ține-l, mă, lasă-l, dă-l. Sau... Țineți-l unul. Da, bă, ține. Ce? Ce să vedem? Pătone facem, bă. Pătone, da. Îmi urmează apa asta acolo. Acolo e la cune, dar s-a spus eu. Dar cu ce eu? Da. Ioriță. Capul. Ok. Băi, de ce nu te oprești? Apoi. Hai, lasă că trebuie mai rău. Nu facă 3 porți. Nu te-au peste bă. Vă nu știu care. Bă! Bă, hai pici, ca să văd steluțe. Mă uite lavă. Uite, Și uite Diamond. unde e? Stați! Stați să vin pe filmare. Stați! Nu, stați! Fraților! Găsivem diamante. Vino mea? Da, mă! Stați un pic! Stați un pic! Eu iau! Stai un pic, mă, nu lua! Da, el îl ia. Bă, cât e? 3! Stai un pic. S-a pe lângă. Bă, stați! Să dau TP să vă arăt și să le arăt. TP. Gata, bă, de ce? Da, sper eu nu stați lângă mine. Stai! Uitați, fraților. Stați un pic. Stai un pic, bă, nu faci nimic. Săpăm, Bravo, Alexe. Să pas pe lângă el repede. Mai jos! Bă, ne facem sabie toți. Unde mă mai jos? Ne facem sabie de fiecare, cred că să-mi bată. Du-te cât e! Bă. Plecați repede de aici. Scuze. Apă. Stați să o astup eu. Bă, uite câte noroc a spus el. Stai un pic, stați un pic, Bă, stați, bă, dați-vă să sparg. Hai, pune. Dați-vă să sparg. Sparge-l, hai, Alex, dă-te. Dă-te lângă lavă. Plecați.
Deci n-aveți cum. N-ai cum. Deci nu ai cum. Ia 1, 2, 1. Ne facem sabie de fiecare. Gata, yes. Stai. Măi, jos, uite-l. Cu norocul meu. Bă, dar eu